Da, doamnelor și domnilor, am revenit în direct aici la Zero TV, unde am rămas cu domnul Gigi pentru că și deoarece doamna Clar Vânzătoare a plecat, dar nu știu în ce condiții. Să revenim la discuție. Domnul Gigi, cum explicați accidentul cu mașina aceea? Cum ați putut să puneți ranga pe ea? Nu v-a părut rău de ea sau... Băi, hahalero, că băi, eu îți dau 1000 de dolari. Ce 1000 de dolari? 2 dolari? Și cumpără toate mașinile din Europa asta, RFM, mama ea, dar totuși, băi, mașina așa scumpă. Bă, mașină, vă spun, bă, că mai bacul meu ăla care prin oile de du la pășină, pe unde fac aia trag. Da? Bă, faci de bă, bă, eu... Dar cu toate acestea, cum explicați înjurăturile acelea de la Antena 1 când înjurați în hal, nehal? Cum explicați asta? Mai lăsați o dată, frumos. Cum explicați înjurăturile care le-ați adresat Antenei 1 în telefonul acela? Au apărut și pe internet. Băi, hahalero, pă-mi duce mie găozarul ăla, biciușcarul ăla, că să ia mie interviu, bă, du-te în bip la măta și du-te să scrie acolo că-mi bag bip în toată Antena 1 și bip în toată familia, bă. Bă, dar crede cu și pe mapă, că tu faci, bă, nu, domnule, nu te poate, nu te văd. Dar să revenim la Steaua. Așa, ce bamează, bă, Cupa! Nu, credeți că veți intra în Cupa UEFA cu Steaua? Da, toate ca toate, vedea pe unde. Mă gândeam că bă acolo la mine, locul băzii ăla, sau unde bă băie, eu băie foarte, am nu, bă băie, uitați-vă la el și am luat cățură cu Steaua asta, tractora la Steaua, băi, familia mă zice, bă, cum Ioara Mantale, tu la Steaua, Cum Ioara, cu la Steaua, păi, te rău cu voie, acum, bă, lei, bă, deci lei mănâncă oi, auziți, deci Steaua mă mănâncă pe mine, Michiteu mă mănâncă pe mine, deci că eu sunt oai, el e steril, sau credeți așa, zicem, Domnule, deci, totuși, dar vreți să vorbiți despre pentru că eu am analizat împreună cu data și noi credem că ea a plecat din România pe undeva, de aici, a luat-o de aici pe undeva. Deci, aici parcă e Steaua sau Italia. Și a ajuns pe aici prin Franța. Gata, știi unde e? Steaua București. Cum bă, pe avarsă de asta cu România asta toată, avarsă mare și scrie, cel mai București, aici scrie Steaua București. Păi nu, dar totuși, credeți că participă primioarele la video? Nu, bă. Eu mor după rodeo. Marș, hahalero, să vă arăt demonstrație cum era. Vorbește dacă mai clar. Auzi?